Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia și astăzi îmi face plăcerea să vă prezint o rețetă vegană sau de post de cheesecake. Este un cheesecake cu un gust bogat și opulent de ciocolată, o inserție de vișine și o crustă aromată de nuci. Haideți să începem! Vom începe cu crusta. Într-un procesor de mâncare adăugăm nucile. De data aceasta eu am folosit migdale și fulgi de cocos. Adăugăm curmalele fără sâmburi, praful de cacao și uleiul de cocos. Procesăm totul împreună timp de aproximativ 1 minut până compoziția capătă o consistență de nisip umed. Distribuim compoziția într-un inel sau o formă cu diametrul de 18 cm tapetată la bază cu o hârtie de copt sau o folie de aluminiu. La această etapă puteți da crusta fie la congelator pentru a se prinde sau la cuptor. Eu o voi da la cuptor cu scopul de a intensifica aroma nucilor la 180 de grade timp de 15 minute. Lăsăm crusta să se răcească complet, iar pentru inserția de vișine vom zdrobi vișinile decongelate cu ajutorul unui blender și strecurăm pireul obținut printr-o sită. Și bineînțeles că în loc de vișine puteți lua afine, smeură sau orice alte fructe de care dispuneți. Adăugăm zahărul și agar-agarul și dăm cratița la foc mediu scăzut. Amestecăm în continuu timp de 4-5 minute până compoziția se îngroașă ușor. Nu ne oprim de mestecat, pentru că altfel agarul se va lipi de fundul cratiței. Agar-agar este o gelatină vegetală și este ingredientul cheie care va seta compoziția. Turnăm compoziția de vișine într-o formă sau un inel cu diametrul de 16 cm și dăm inserția la frigider. Agar-agarul se prinde foarte repede la o temperatură destul de înaltă de aproximativ 40 de grade. Pentru umplutura de cheesecake va trebui să aveți pregătite din timp două ingrediente principale. Primul ingredient sunt nucile caju, care ne vor ajuta să obținem o textură cremoasă. Nucile trebuie hidratate, eu le-am lăsat într-un bol cu apă rece peste noapte, iar înainte de a le folosi le-am scurs bine de apă. Al doilea ingredient de bază, care la fel ne va oferi o textură mai delicată, este crema de cocos. Această cremă am obținut-o din laptele de cocos de la conservă, am lăsat conserva de lapte la frigider peste noapte, iar în acest timp crăsimea s-a separat de lichid și am obținut această cremă. Adăugăm nucile hidratate și crema de cocos în vasul unui blender. Adăugăm de asemenea și praful de cacao, siropul de arțar sau orice alt îndulcitor la alegere, ciocolata neagră topită, fără conținut de lapte, uleiul de cocos și pasta sau esența de vanilie. Blendăm totul împreună timp de câteva minute până obținem un amestec cremos și omogen. Punem crusta pe farfuria sau platforma de servire și o îmbrăcăm cu inelul în care s-a copt inițial. Marginile din interior le acoperim cu o folie de acetat sau o hârtie de copt. Turnăm aproximativ o jumătate din crema obținută și o distribuim uniform cu o lingură. După care adăugăm inserția de vișine și o presăm ușor în cremă. Turnăm deasupra toată crema rămasă și dăm cheesecake-ul la congelator timp de 3-4 ore pentru a se prinde. Apoi îndepărtăm inelul și folia sau hârtia și dăm cheesecake-ul la frigider pentru încă aproximativ 2 ore sau până când s-a decongelat complet. Puteți lăsa cheesecake-ul și peste noapte sau chiar și o săptămână la congelator înainte de a-l servi. Când cheesecake-ul s-a decongelat, îl putem decora și servi. Eu l-am decorat cu afine proaspete, ciocolată răzuită și fistic mărunțit.
Cheesecake-ul nostru este gata de savurat. Deși vizual nu dezvăluie acest lucru, cheesecake-ul are o textură foarte cremoasă, se topește instant în gură, în special dacă îl serviți la temperatura camerei, devine și mai cremos. Stratul de nuci este crocant și aromat, iar inserția de vișine ne oferă acea prospețime mult necesară. Este un adevărat deliciu și e foarte sățios. Linkul către rețeta integrală scrisă îl puteți accesa în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc în continuare o zi cât mai delicioasă. Poftă bună! Pa, pa!